Salutare lume, astăzi este sâmbătă și doresc să închei ziua prin încă un episod pentru că am pus doar 2 wishlist-uri astăzi, iar acum 2 săptămâni sau săptămâna trecută am pus 4 wishlist-uri. Așa că în acest episod vă voi prezenta încă 2 wishlist-uri. Unul este foarte special, iar unul este făcut pentru Overwatch. Așa mai cât se poate în bugetul necesar să-ți meargă Overwatch pe Ultra. Deci, prin urmare să începem. Avem hard disk-ul de 1 tera de la Seagate, 8 GB HyperX, Intel i5 6400, o carcasă Zalman Z1 Neo, care este chiar foarte șmecheră după părerea mea, adică LED-urile alea albastre, parbriz lateral, arată șmecher și pare că are material de calitate bună. O sursă de la Sirtec, High Power, de 80 plus bronz ca și certificare și 500 de W ca putere. Placa video este un Asus GeForce GTX 1050 Ti Strix și a fost aleasă deoarece ventilatoarele ei nu pornesc dacă temperatura plăcii nu ajunge la 60 de grade. Deci, oarecum pentru silențiozitate, ca să fie și un sistem silențios. Coolerul va fi cel stock de pe procesor, pentru că este de ajuns, iar placa de bază va fi acest Asus H110MR, pe care vor sta toate componentele. Nu este o placă de bază excepțională în gaming, dar îți ține toate componentele bune și își face treaba ca să joci Overwatch pe Ultra și orice titlu în setup high, poate medie dacă chiar nu merge așa bine pe high. Și acum ce vă voi prezenta eu este un server de gaming. Sună foarte ciudat, este foarte scump, dar dacă nimeni a făcut așa ceva, am zis să o fac eu. Adică, mă rog, n-a făcut un clip în care să prezint un server de gaming în România. Păi, ce are așa special un server de gaming? Păi, în primul rând, prețul de 18.000 de lei și acum urmează să vedem. Bun, deci, ca de obicei, stă într-o carcasă. Eu am ales Cooler Master Storm Striker pentru că este foarte bună și la un asemenea sistem să aibă și o asemenea carcasă, nu? E logic. Și pentru că poți să dai mare cu componentele prin parbrizul transparent. Acum avem 2 coolere CPU Noctua NH-U12S. Au fost alese așa pentru că sunt mai mici și o să vedeți de ce contează să fie mai mici și de ce sunt 2, deși probabil pare logic. Am ales și un hard disk Seagate SSHD de 2 tera. Am zis SSHD pentru că stocarea de la hard disk și viteză de la solid state disk. O sursă Corsair modulară full de 80 plus gold de 750 de W, care va ține întreg serverul de gaming care edita mai bestia. Memorie server crucial, 16 GB DDR4 2133 de MHz și este o memorie de server pentru că tot sistemul este un server. Placă de bază de server Asus Z10 pe D8WSM și să vă arăt ce are această placă. Din câte puteți observa, este dual socket, adică merg 2 procesoare pe ea. Adică această placă e făcută să creeze servere sau workstation-uri, dar poate fi bună și pentru un gaming extrem. Pentru că poate să țină 2 procesoare și așa se explică și cele 2 coolere. Și dacă vă uitați un pic la specificații, putem vedea aici la memorie că încap 512 GB pe ea, adică e imens. Spațiu de stocare, memoriile 2133 de MHz și de tipul ECC, adică merg doar alea de server. 8 sloturi, socketul e 2011 3,
care este folosit de obicei pentru i7 Extreme-uri sau Intel Xeon. Și în rest, ce mai pot spune despre această placă de bază, merge foarte bine în SLA, are PCI Express 3.07, deci merge să-i pui 7 plăci video legate în SLI, dar e deja cam mult. Și arată foarte frumos, cel puțin mie îmi place. Acum să ne întoarcem la prezentarea serverului de gaming. Două procesoare Intel Broadwell i7 6850K, a căror frecvență e de 3,6 GHz. Și acestea sunt procesoare de server cu socketul 2011-3 și au fost alese așa pentru că au peste 3,5 GHz, totuși să aibă și un standard așa. Și două plăci video Asus GTX 1070, nu 1080, pentru că vrem să fie sistemul puțin mai ieftin decât e scump deja, să zic așa. Legate în SLI au performanțe foarte bune. Și cam asta ar fi un server de gaming. Acum nu știu dacă își merită banii, deși cred că te va ține mult mai mult decât 2020, asta e clar. Adică două procesoare care sunt făcute să reziste foarte mult, 2070-uri care și alea sunt foarte bune, 16 GB deja sunt de ajuns, cu răcirea stau destul de bine, adică o să se deterioreze mai greu decât dacă ar fi avut orice culoare. Și na, ce pot să mai zic, acum vom trăi și vom vedea cât de bun va fi acest server de gaming în anii ce vor urma. Și cam asta a fost episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și să vă abonați în caz că mai vreți să vă uitați la alte episoade. Like pentru server de gaming, acestea fiind spuse, vă pot spune la revedere.